Ce viață grea e să duci. Hei! Ruben. Ce viață grea. E o viață super grea de prins. Nu înțeleg de ce de fiecare dată vrăjitorul lasă astea aici. Wow! Niciodată nu a lăsat așa ceva în chestul. Nici nu o lasă să intre aici. Cred că acum voi umbla la tot. Să găsesc ceva de mâncare. Vrăjitor mare și malefic ce ești! Nu mai e nicio ud aici. Nimic. Cobblestone. Weapons. Oh, arcuri. Stai. Nu. Cal. Nu pune nimic de mâncare. Oh, frate, nimic. E bine, asta e viața de rege. Asta este viața de prinț. Aici. Okay. De ce vrăjitorul regal și cameristele regale? Lasă mama în pace. Uite ce să fac. Bine, o mică lovitură. Mă duc în camera mea să văd dacă... Sau, poate... Sigur că nimic nici pe aici. Mâncare! Perfect, mă întorc la mine. La mine în cameră. Hei, nu-ți permiți tu să-l închizi ușa mea? Uite și aici avem mâncare pe bune. Să umblă aici. Îmi dau jos asta de bine și să-mi pun pijama. Și asta, bineînțeles. Ca să-mi pot pune pijama, bineînțeles. Pijama. Îmi dor de super. Nimeni nu mă poate vedea în pijamale pe aici. Auci.
Doamne, Doamne! Și mi este și foame și la mine. Sper că nu o să mă în sfârșit. Acolo trebuie să ajung în camera mea. Ok. Nimic important. Și e mult mai bine. Aici. Și 3 și am cadou. Să mă schimb. Oare încep? Dar nu sta pentru toată ziua în pijamale. Azi. Chiar, ce s-a întâmplat? Ok, iar. Nu vei încerca încă. Fetiță. Asta. Sper că vrăjitorul nu și-a dat seama că mă umbla pe aici. Nu mă lasă de obicei. Am uitat să-mi iau... Voi lua un târnăcop de aici. O va lăsa. Nimic. Nimic interesant pe bune, decât parcuri și atât. Și sărit. Nimic. Aici. Iar acum să merg să tai puțin lemn. Crazy Royal. Hei, Ruben. Ies afară de aici. Ok. Voi merge prin sat să văd ce este, mai este special pe aici. Oh. Văd că domnii fierari sunt plecați. Wow. Ok, contează. Nu, nu e nimeni aici. Nici paza nu mai este. Nu înțeleg ce se întâmplă cu toți. Oare pe parcă asta? Ce? And that and that take care of me. I'm Princess Violet, need a sister and mom. Wow. 6 for play. You can be one of Flora. Queen King 7 bodyguard. Oh. Da. Uite un bodyguard. Oh. Au un bodyguard. Am actat celălalt bodyguard. Și prințesa Violet. În fine. Cred că castelul ăsta e de mii de ani construit aici. Să mă las eu. Da. Cum spuneam, vin să tai niște lemn. Sper că nu se
normal că aici se vor spera dacă eu și puținem din asta. O viață obișnuită de prinț. O viață obișnuită. Dar eu tai lemnele pentru că eu sunt singur în castel și nu are cine să mi le taie. Voi hrăni și pe Ruben, că nu am așa de multă mâncare pentru el, și voi hrăni și căluții. Tort lăsat aici de 1000 de ani. Și nimic special. Exact cum credeam. Mă duc până la fermă, poate mai putem. Mai cum. Mai duc pe aici. Am fost. Sugar cane. Repede, mai trebuie să-i dau. Dar mai las. Ok. Din filmul de azi, viața ca prinț obișnuit. Văd că sper că v-a plăcut și